Salutare! Mă bucur foarte tare că ne vedem din nou. Acum câteva luni am înregistrat un clip în care urma să vă explic cum m-am lăsat de țigări. Toată chestia este că am tot amânat editarea, mai ales din cauza faptului că nu prea aveam încredere că am făcut un material demn de arătat lumii. Dar în cele din urmă mi-am făcut curaj, iar acesta este rezultatul. Din episodul de astăzi, eu conduc prin pădure, mai apoi fug de țânțari și imediat după vă fac o mărturisire. Story time! Așa, acum un an și ceva am decis să mă las de țigări, pentru că fumam 3 pachete și ceva de țigări pe zi, un pachet normal și 2 pachete de hits. Și ce m-am gândit? Hai să caut pe net, că era un număr la un moment dat pe pachetele alea de țigări cu 0800 și așa mai departe. Dar am căutat între timp și pe net, pentru că sunasem la numărul respectiv și nu răspundea absolut nimeni. De exemplu, la mine în oraș, în Baia Mare sau în satul mare, dacă există cineva, un consultant, cineva care să-mi explice cum aș putea să mă las de țigări. Găsisem pe cineva în Baia Mare, ceva medic de la un spital, anume, nu o să-i dau numele. Am decis să nu mă duc pe recomandarea internetului, mă scuzați, dar e plin de țânțari aici. Am decis să nu mă duc pe recomandarea internetului și să mă consult cu medicul respectiv, pentru că n-am auzit cele mai bune lucruri despre persoana în cauză. Am căutat pe net tot felul de metode. Cea mai ok metodă, care mi s-a părut cea mai viabilă de fapt, a fost să folosesc produsele de la Nicorette. Asta nu e reclamă plătită de ei, credeți-mă, nu este reclamă plătită de ei. Uite, ea așa face gimbalul meu, nu este. Din punctul meu de vedere, sunt unele dintre cele mai ok produse pentru așa ceva. Am făcut în felul următor. Mi-am cumpărat spray. Sprayul respectiv îl dai sub limbă de fiecare dată când simți nevoia să fumezi. M-am dus, mi-am cumpărat spray-ul, am început să-l folosesc. A fost super ok până în momentul în care am decis să mergem la mare și în drum spre mare efectiv a rămas fără. Unde a rămas? Da. A rămas fără spray de la Nicorette la mare. Moment în care am decis să mă duc la farmacie să găsesc un înlocuitor normal, că n-aveam să sta. La prima farmacie la care am mers, am găsit doar patch-uri. Am zis, bă, nu-mi iau patch-uri, că cine știe cum or fi, n-am folosit încă, am folosit doar spray-ul și spray-ul să fie ok. Am lăsat pe ziua următoare, pofta mea de țigări creștea într-una, adică mai nu pușcam. Am decis să-mi iau un pachet de gume în seara respectivă, să nu nebunesc. Am folosit gumele chiar au fost super ok, n-am avut ce să mă plâng de ele. În dimineața următoare m-am dus la farmacia hotelului unde ne-am cazat. Acolo la fel, nu aveau spray. La mare, zona unde am stat noi, la Eforie Nord, nu aveau spray cu Nicorette deloc. Într-un final mi-am cumpărat patch-uri de 25 de miligrame, le-am folosit, am intrat și în apă cu ele, în apa mării, care e apă sărată și teoretic atacă chestii. Au fost super ok, n-am avut nicio problemă. Din ziua respectivă am folosit doar patch-uri, care se pare că erau mult mai buni decât spray-ul. Așa că am decis să rămân cu patch-urile respective. Patch-urile le-am folosit timp de aproximativ 6 luni. Au fost momente în care chiar am simțit nevoia de a fuma o țigară, momente în care mă enervam și așa mai departe, dar au trecut. Știam că am patch-ul acolo pe mână și teoretic trebuie să fie ok, deci nu am de ce să mă agit. Primul pont pe care aș putea să vi-l dau este locul unde să vă lipiți patch-ul sau plasturile în limba română. Cel mai bun loc, din ce am observat eu până acum, este aici, sub braț. Nu pe partea exterioară a brațului, pe partea interioară a brațului. Pentru că este pielea, din ce am observat eu, puțin mai bine vascularizată. Și asta înseamnă că nicotina va ajunge mai repede în sistemul circulator. Al doilea este să nu cumpărați plasturi cu concentrație mai mică de 25 de miligrame, pentru că plasturii au aceeași densitate. Cum să vă explic? Dimensiunea plasturilor diferă, nu concentrația acestora, de fapt. Și prin urmare veți cumpăra plasturi de 25 de miligrame și îi veți tăia în două pentru a obține o concentrație mai mică. Sau îi veți tăia în diverse proporții pentru a obține diverse concentrații. Nu are rost să cumpărați, de exemplu, plasturi de 15 miligrame, pentru că au exact același preț ca și plasturii de 25 de miligrame. Prin urmare, veți pierde bani. Efectiv, veți arunca cu bani la gunoi. Tăiați plasturi în două, că n-are nimic. Știu că cei de la care vând așa ceva nu o să vă recomande asta niciodată, pentru că nu e ok. Dar nu e ok din punctul lor de vedere, că fac mai puțin bani. Dar este un mega pont pentru a face mega economie, de fapt. V-a plăcut?
Mă bucur foarte tare că ați rămas până la final, pentru că în momentul în care am înregistrat acest clip am uitat să vă rog să dați un subscribe canalului de YouTube și un follow pe Instagram @Cătălin205. Și dacă tu ai o poveste mai interesantă legată de cum te-ai lăsat de țigări, te rog frumos să o lași jos în comentarii să o citim toți.